Trebuie să mă ajut să plec de aici. Nu te ajut cu mare plăcere. N-ai spus tu că acum acest loc e cea mai bună ascunzătoare? Da, cu toate astea... Știu, ce trebuie să fac? Știi unde e strada Secerișului? Nu. La triaj, în spatele depoului. Aha, știu deja. E o stradă scurtă și toate casele au grădini. Am fost acolo acum un an să furăm vișine. Ce-i cu strada aceea? La numărul 14 locuiește o doamnă mai în vârstă, se numește Rozeanu. Să știi că e vorba de o misiune foarte grea. Bine, ce trebuie să fac? Te duci la ea după ce mai întâi ai verificat că nu ești urmărit. Ai grijă, s-ar putea să fie și casa supravegheată. Știi, uneori doamna Rozeanu ne ajută. Dacă reușești să dai de ea, îi spui că vii din partea lui Enache. Nu din partea ta? Ba da, dar ea mă știe sub acest nume. Enache, nu uiți? Cum să uit? Am în clasă un coleg pe nume Enache. E un băiat negricios cu ochii mici, ca de viezure. Foarte bine. Deci, îi spui că vii din partea lui Enache și o întrebi dacă cuibul e gol. Ce fel de cuib? N-are importanță. Apoi te întorci și îmi spui care e situația. Fii foarte atent la tot ceea ce-ți spune ea. Să poți să-mi redai cuvânt cu cuvânt totul. Din acest moment, viața mea e în mâinile tale. Totul depinde de cum te descurci. Mă descurc eu. Sunt convins. Altfel nu ți-aș fi încredințat o astfel de misiune. Să trăiți. De ce nu ridici telefonul? Nu fac eu chestii din astea, domnule comisar. Șef, mă! Domnule comisar, șef. Bravo! Bravo, Angela! Râzi. Râzi, măgarule! Da, da, pe la telefon. Vă salut. Vă salut, domnule Comănescu. Am onoarea. Da, da, n-aveți nicio grijă. Până diseară aveți toate adresele. De aici. E aici, lângă mine. Cum? Avea așteaptă să ne dea informații. Să tacă? Vai, aveți o părere foarte proastă despre mine, domnule Comănescu. N-aveți nicio grijă, îl toc eu mărunt. Da, da, despre tine e vorba. Da. Da, da, am înțeles. Vă înaintez un raport scris. Să trăiți, să trăiți. Ia loc. Ia loc, săciule. Și să știi că mi-a părut foarte bine că ai asistat la această conversație. Cel puțin nu va trebui să te lămuresc. Cel mai bine să nu mă lămuriți, domnule comisar, șef, că eu tot nu știu nimica. Bravo, mă! Vă rog foarte mult să nu mai spuneți bravo. Aveți mână grea, domnule comisar, șef. Atunci spunem toate adresele caselor conspirative. Păi eu nici nu știu ce e o casă conspirativă. Va să zic că nu vrei să vorbești. Ba vreau, domnule comisar, șef. Dar n-am ce să vă spun. Mă, te dau pe mâna lui Gândac, mă. Îl cunoști pe plutonierul Gândac? Vă rog, domnule comisar, șef, puneți-mi alte întrebări, că vă răspund cu dragă inimă. Unde se ascunde Andrei Bogdan? Care Andrei Bogdan? Cel care a evadat acum câteva zile. Păi credeți că ăștia îmi spun mie unde se ascund? Bine. Alo, să vină Gândac. Să-și aducă și sculele. Uite așa te toc grija, neamătii. Dacă dați telefon să nu mai vină domnul Gândac, vă spun cu dragă inimă. Spune-mi adresele caselor conspirative. E una pe strada Brâncoveanu. Aia nu mai e. Nu mai e? Ia uzi, domne, eu numai despre asta am știut. Întâmplător. Zăupeclucea mea, curat întâmplător. Mă! Stați, domnule comisar șef. Dacă mă gândesc bine, mai e una. Parcă mai e una. La gară. Pe Alea Duca. Da, Alea Duca 5. Alea Duca numărul 5. Alta?
Alta nu mai știu. Mai una, pe lângă fabrica de zahăr. Pe strada Zefirului numărul 24. Zefirului 24. Și mai una. Dar asta chiar că e ultima. Chiar dacă mă dați pe mâna lui Gândac, alta nu mai știu. Pe strada Secerișului... Numărul? La numărul 14. La doamna Rozeanu. Rozeanu. Hai, ești liber. Chiar pot să plec? Dacă nu ne-ai mințit, da. Dacă vrei să mai stai să te gândești. Nu. Nu, domnule comisar, plec. Plec, să rămână, să trăiți. Alo, cu comisarul Bota. Da, aștept. Alo, Bota, ascultă-mă, băiatule, îl știi pe Suciu? Da, ăla care ridică din numeri, ăla de la depo. A fost adineaori la mine și mi-a dat câteva adrese. Ar fi bine să-l arestați mâine dimineață să nu-i se întâmple ceva. Și acum notează o adresă. Strada Secerișului 14, Casa Rozeanu. Da, te muți acolo. Poate ai noroc și îți pică Andrei Bogdan în brațe. Da, desigur. Hai, băiețaș, hai. Că-s greu. Poftiți? Sunt grele, băiețaș? Băieța. Uite că am ajuns. Așa. Uite, băiețaș. Uite să-ți cumperi bomboane. Mulțumesc. Așa, să trăiești. Cu ce? N-am bani. Hai mă, tu nu intri. Aș vrea. N-am decât 2 lei. Vino! Dacă mă primiți, hai mă!
Atunci vă arăt eu vouă cum se joacă. Vă rog să mă scuzați, asta e. Ia să vedem noi ce avem aici. Una, două, trei. Marcă, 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 marcă. Cam asta ar fi. Mai facem un joc, băieți? Ce ziceți, mă, ha? Sticletele, băieți! Stai, bă, nu fugiți! Arăt eu vouă sticlete, grijanea mamei voastre! Jucați rișca pe vale, hai! Stai, bă! Stai, nu fugiți! Stai, bă! Hai, neamule! 5 pentru 1, 10 pentru 2. Uite, roșu nu e roșu. Cloșca de aur, neamule. Baci polul ei 100. Hai, neamule, la 5 pentru 1, 10 pentru 2. Cloșca de aur. Uite, roșu nu e roșu. Hai, dacă nu dai, nu iei. Hai, neamule, nu dați cu piciorul norocului. Hai, cloșca de aur. Hai, pleacă. Nu vreau. Hai. Dar ce banii mei nu sunt buni? Hai tu bani. Sigur că am, ia uite. Ia să-i văd. A, se schimbă situația. 5 pentru 1, 10 pentru 2. Faci, polul e 100. Uite roșu, unde e roșu, nu e roșu. Hai. Nu dați cu piciorul norocului. Uite cloșca de aur. Baci, polul e 100. 5 pentru 1, 10 pentru 2. 5. Uite roșu, unde e roșu, nu e roșu. Hai, băiete, hai, încearcă. Mai încearcă o dată, băiete, mai încearcă. Puneți banii. Dacă nu dai, nu iei. Uite roșu, unde e roșu, nu e roșu. Hai, nu dați cu piciorul norocului. Hai, băiete, hai, cloșca de aur, mă, băiete, hai. Puneți banii, baci, polul e 100. Uite roșu. 5 pentru 1, 10 pentru 2. Hai, băiete, hai, nu dați cu piciorul norocului. Hai, dacă nu dai, nu iei. Hai, neamule, încearcă-ți norocul, neamule. Hai, neamule. Hai, cloșca de aur. Hai, încearcă-ți norocul. Hai, 5 pentru 1, 10 pentru 2. Hai, neamule. Uite roșu, unde e roșu, nu e roșu. Hai, neamule, hai, încearcă-ți norocul. Hai, baci, polul e 100. Hai, hai, băiete, hai. Hai, cloșca de aur. Hai, neamule. Hai, neamule, hai, bagă-ți norocul. Hai, bagă-ți banii. Pe toți bani. Bun, neamule, hai. Uite roșu, care e roșu, unde e roșu. Hai, hai, băiete. Hai, hai, încearcă, vezi, unde e roșu, care e roșu. Băiete, nu-ți amiezi de data aceasta. Mă, fără supărare. Poate mâine, băiete. Mă, băiete, mă, ce faci, mă? Dă banii înapoi. Da, sus. Pleacă. Dă banii înapoi. Ia 4 lei. Dă-mă banii înapoi. Dă banii. Puștule, bă, băiatule, ține aici 2 lei și ascultă ce-ți spun. Să nu te mai plimbi pe aici, că vezi colțul ăla? Mă! Pungașilor, hoților! Mă, ce ai spus, mă? Mă, te omor! Calu! Căluțu! Meștere! Meștere! Uite, nena mi-a luat banii și vrea să mă și bată! După el! Aoleu, mama! După el, Căluțu! După el! După el, Căluțu! Dă-te picioarele așa! Hai, Căluțu! Aoleu! Dați banii înapoi! Cuș! Nu mi-i dați? Nu! Că nu le păzești! Al dracului să fii cu câine, cu tot. Hei! Stai, puștule! Ce faci, mă? Dărâm stâlpul! Bună ziua! Aș vrea să mă interesez care sunt cele mai bune țigări. Regal. Atunci dați-mi de 2 lei țigări egale. Păi numai una? Păi, 2 lei bucat. Atunci dați-mi naționale de 2 lei. Mulțumesc.
Sărut mâinile, doamnă. Bună ziua. Dumneavoastră sunteți doamna Rozeanu? Eu sunt. A trimis domnul Enache. Taci, Întreabă dacă cuibul e gol. taci. Despre ce cuib e vorba, băiețel? Hai? Ia spune, despre ce cuib e vorba? Am un porumbel și aș vrea să-l vând. Și unde-i porumbelul? Acasă. Pe atunci cum vrei să-l vinzi? I-am spus eu să... Vă rog, doamnă, niciun cuvânt. Ascultă-mă, Vreau să aflu dacă doamna e amatoare. și ce legătură are asta cu cuibul? Am văzut porumbarul gol și mi-a venit ideea. Bravo, mă, ai stofă de comerciant. Dar de unde ai tu porumbei? Îi cresc. Am acasă 11. Sunt ai mei și alu tata. Și anul trecut am vândut unul doamnei. Nu-i așa, doamnă? Da, anul trecut, în septembrie. Dar după aceea te-am căutat. Porumbelul era bolnav. N-a fost bolnav, doamnă. N-avea poftă de mâncare. Atât. N-avea pieliță umflată la cioc. Cum aș fi îndrăznit să vă vând un porumbel bolnav? Dar știți, ăștia crăcănații... Dacă am auzit bine, ai spus ceva și despre Nache. Enache? E tata. De-aia am vorbit despre el. Să nu creadă, doamna, că vând porumbelul fără știrea lui. Dar dacă nu vreți, doamnă, eu am și plecat. Să rămâine. Lasă-mă, puștule. Adineauri erai comerciant versat și acum vrei să renunți ca un ageamiu. Ia mai spune ceva. N-am ce să spun, domnule. Și nici nu mă interesează. Să-i spui lui taică tu că nu mai cumpăr porumbei. Nu mai am putere să-i cresc. Chiar mâine o să chem pe cineva să-i zic să dea jos porumbarul, să fac un coteț pentru găini. Dacă vrei să-l vizi neapărat, du-te în piața de vechituri. De ce la piața de vechituri? Știe băiatul de ce. Pentru că acolo se vând și păsări. Ce dumneata nu știi? Atunci am și plecat, doamnă. Să rămână. Ia stai, puștule. Nu-mi place mutra ta. Vii cu mine. Nu cumva să încerci să fugi, că te ia mama dracului, ai înțeles? Oh. Dar n-am făcut nimica. Și ce vreți de la mine? Nimic, puiule. Vreau să spun câteva întrebări. Dă-mi drum. Sunt convins că o să-ți placă. Și dacă încerci să fugi, dai de dracu. Mă, țică, ți-am spus că dacă fugi, dai de dracu. Hai să înfunzi pușcăria. Eu sunt minor. A, păi la noi până dovedești că ești minor, te apucă majorat. Hai! Dă-i drumul, dă-i drumul! De ce nu vreți să-mi dați drumul? Lasă-ți arătă ție. Dă-mi drumul! Mișcă, mișcă!
Crișania! De copil! Lasă copilul, ce-i cu el? Ce-i cu el? Ei, ce-i? O să răspundeți pentru asta, sunt de la poliție. Toată lumea e de la poliție. Legitimația ai? Bota, Vicențiu, agent. Dă-l încoace. Eliberat de prefectura municipiului. M-ați împiedicat să arestez un om. Ce om, domnule, era un copil. O să vedeți voi ce copil e. Aici, acum nu mai am scris. Lasă copilul! Ce vrei? Ce e cu tine, Mihai? A vrut să vândă un porumbel și cred că e furat. Dumneata îl cunoști? Desigur, e fiul vecinului meu. Au porumbei? Au, Și cum îl cheamă pe taică-su? ca și pe el, Mihai Pleșa. Aha. Nu-l cheamă Enache. Numai dacă de ieri nu și-a schimbat numele. Eu îl cunosc de mai bine de 20 de ani. Mihai îl cheamă, domnule. E așa cum mi-am închipuit eu. Ia, hai, mă. De ce mi-ai spus că pe taică-tu îl cheamă Enache? Pentru că porumbelul pe care l-am vândut anul trecut doamnei Rozeanu era într-adevăr bolnav și n-am vrut să vină la noi. Minți! Nu mint, domnule, zău! Tu minți ca un om mare. Nu mint, domnule comisar. Dar de unde știi că-s comisar? Am văzut că aveți pistol. Ai, spirit de observație. Ori ai mai avut de-a face cu poliția. Da, unchiul meu e prieten cu cei de la poliție. Joacă uneori călți cu domnul comisar Bălan, cu domnul comisar Potra. Ce vorbești? Mă, tu devii din ce în ce mai interesant. Nu. Ia, hai să ne grăbim. Na, acum. Treci. Nu. Treci acolo. Treci, Jania mea. Dar ce aveți cu mama? Aranjezi o copilă apuristit. Treci. Dă-mi drumul! Las că te aranjez. N-am furat eu porumbelul! Aranjez eu. Dă-mi drumul, te spun ta! Ții minte cât o-i trăi. Stăriți, oameni buni! Mă moară! Dă-mi drumul! Dă-mi drumul! Dă-mi drumul! Nu vreau sus! Nu! Te cârpezi de-ți merg fulgii. Mișcă, mișcă!
Ce-i cu tine, Bota? Ai vreo mișcare? Deocamdată ăsta e singurul client. Idiotule, și pentru asta ți-ai părăsit postul? Și dacă între timp cineva se duce acolo? Îți faci de cap, Bota. Dacă află domnul Comănescu, te mută la circulație. Păi, nu înțeleg de ce țipați la mine. Pe ăsta l-am găsit la casa supravegheată și... Dă-i drumul, că dacă te vede șeful aici, îți dă și 2 perechi de palme. Hai, întinde-o. Acum pot să plec? N-aș vrea să mă vadă unchiul aici. Unchiul? Dar cine e unchiul tău? Domnul Comănescu. E fratele mamei. Ah. Poftim. Dar de unde ai tu țigări? Hm? Am cumpărat și-o pentru tata. Ah, pentru tata. Să le fumeze sănătos. Mulțumesc. Da, de ce nu mi-ai spus că unchiul tău lucrează la noi? Păi nu m-ați întrebat. Aha. V-am spus doar. Am cunoștințe aici. Acum, pot să plec? Pleacă. Da, du-te. Du-te, băiețel. Da, ești de serviciu, bătrâne. Carule, e tot aici? Hei, v-ați răzgândit? Îmi dați bani înapoi sau nu? Firai dracului să fii cu javra cu tot. N-ați banii. Luat, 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 luat. Uite-te, mă, toate sunt luat. Luat, luat, luat. Luat, luat, luat. Bravo, doctore! Ai de la mine 1 kilogram de oase. Ține-o! Hai să mergem. Servus! Las că te mai prind eu. Să știi că ai avut mare noroc. Dacă nu era agentul acolo, veneam cu treaba rezolvată. Dar să știi, doamna Rozeanu e o femeie foarte deșteaptă. De ce crezi asta? Pentru că a intrat imediat în joc. Am născocit eu niște lucruri. Pe urmă, ea a răspuns ca și cum ne-a fi vorbit. Și adăuga la ele. Și mi-a spus că dacă vreau să vând porumbelul, să mă duc în piața de vechituri. Piața de vechituri, ai spus? Da, Să știi că doamna Rozeanu e într-adevăr deșteaptă. Față de agent mi-a comunicat ceea ce trebuie să fac.